Iată ce de flori aici în zonă, în coborâre spre Cabana Mărăiești, din Padina Crucii. Am văzut și, iată, tufișuri de afine, dar sunt crude. Deci acum suntem pe creastă, iată și crucea, iată și traseul care ne arată coborârea în Valea Mărăiești. De aici vedem și Brâna Caprelor și Valea Caprelor în urcare spre creastă. Iar aici e un belvedere spre crucea din Padina Crucii. Iată și căldările Văii Mărăiești.